Zanzibar, cunoscut și sub numele de Insula Mirodeniilor, este un arhipelag situat în Oceanul Indian, aproape de coasta Tanzaniei. Este renumit pentru plajele sale idilice, istoria sa bogată și cultura unică influențată de arabi, persani, indieni și europeni. Insulele oferă o combinație fascinantă de orașe istorice, natură luxuriantă și o mare varietate de activități acvatice. În continuarea acestui videoclip vei afla când să vizitezi Zanzibar, ce poți vizita în Zanzibar, ce activități poți face, ce plaje poți vizita, care sunt mijloacele de transport în comun, opțiunile de cazare, care sunt sarea și piperul destinației și haideți să începem. Când să vizitezi Zanzibar? Cea mai bună perioadă pentru a vizita Zanzibar este în timpul sezonului uscat dintre iunie și octombrie sau dintre decembrie și februarie când vremea este caldă și uscată. Ce poți vizita în Zanzibar? Stone Town. Capitala Zanzibar este un oraș istoric și patrimoniu UNESCO. Aici vizitatorii pot explora străduțe înguste, clădiri istorice, piețele aglomerate și moscheile vechi. Palatul Maruhubi. Ruinele acestui palat arată grandiozitatea din epoca sultanilor Zanzibar. A fost construită în 1882 pentru concubinele sultanului și este un loc misterios pentru explorare. Pădurea Jozani. Este singura pădure indigenă rămasă pe insulă. Aici vizitatorii pot vedea maimuțele colobus, roșii endemice și pot explora traseele naturii. Ce activități poți face în Zanzibar? Snorkeling. Recifele de coral din jurul Zanzibar sunt un paradis pentru snorkeling. Vizitatorii pot explora lumea subacvatică, întâlnind o varietate de pești tropicali și corali colorați. Ciclism. Insula este ideală pentru ciclism cu peisajele variate de la plajă la păduri. Tururile ghidate sunt o modalitate excelentă de a explora culturile și satele locale. Excursie cu o barcă de sticlă. Aceste excursii permit turiștilor să admire recifele și viața marină fără a intra în apă. Bărcile au părți transparente prin care poți observa oceanul. Ce plaje poți vizita în Zanzibar? Plaja Nungi. Situată în partea de nord a insulei, este renumită pentru apele sale albastre cristaline și pentru activitățile acvatice oferite. Plaja Page. Localizată pe coasta de est, este ideală pentru iubitorii de kitesurfing, având un vânt perfect pentru acest sport. Plaja Kendwa. Cu nisipuri fine și ape liniștite, este perfectă pentru relaxare și are unele dintre cele mai frumoase apusuri de soare. Dacă ai ajuns până aici, lasă-ne un like și un subscribe și spune-ne în secțiunea de comentarii pe care dintre aceste plaje unice vrei să te relaxezi. Mijloace de transport în comun. Dala sunt microbuzele locale care circulă pe insulă. Sunt un mod economic de a călători, deși pot fi aglomerate. De asemenea, există taxiuri și închirieri de biciclete sau scutere. Opțiuni de cazare. Dacă îți dorești o vacanță de lux, atunci poți opta pentru unul dintre aceste 3 hoteluri de 5 stele. Zanzi Resort. Un resort luxos cu vile private, oferă intimitate și servicii premium situat în apropiere de Stone Town. Park Hyatt Zanzibar. Situat în inima Stone Town, combină luxul modern cu arhitectura tradițională. The Residence Zanzibar. Este o oază de liniște cu vile spațioase, spa-uri private și o plajă idilică. Dacă vrei una din opțiunile de cazare mai populare, atunci poți opta pentru oricare dintre aceste hoteluri de 3-4 stele. Urua Bay Beach Resort. Oferă o atmosferă tradițională cu camere confortabile și este ideal pentru familiile cu copii. Mwezi Boutique Resort. O combinație de arhitectură locală și confort situat pe plaja Jambiani. Kichanga Lodge. O locație pitorească pe un deal cu vederi panoramice asupra oceanului și camere în stil bungalow. De asemenea, nu uita că Active Tours te poate ajuta în planificarea călătoriei tale. Sarea și piperul destinației. Zanzibar este unic datorită amestecului său de culturi istorice și peisaje naturale. De la străduțele înguste ale Stone Town, la plajele albe ca zăpada și la apele turcoaz, îmbinarea de elemente africane, arabe și europene fac din această destinație un loc de neuitat. Fie că ești în căutarea unei aventuri istorice, relaxării pe plajă sau explorării subacvatice, Zanzibar are ceva pentru fiecare vizitator.
Dacă te-am convins și vrei să te bucuri de un sejur în Zanzibar, te așteptăm atât pe site-ul nostru www.activetours.ro, cât și pe rețelele de socializare pe care le vei găsi în descriere.